Astăzi va fi prima zi când eu încep un nou challenge, o nouă provocare timp de 10 zile fără zahăr. Prima zi, mă simt bine. Astăzi este 1 aprilie, adică prima zi și pe 10 aprilie voi termina această provocare și voi vedea rezultatele. În fiecare zi voi posta câte un clip, short sau videoclip care voi zice cum mă simt în următoarea zi. Ca de exemplu, astăzi mă simt bine, zahăr încă n-am mâncat și nu voi mânca. Eu concretizez că zahăr și ce conține zahăr. Dar zaharul, adică fructe care conțin dulce, nu se socoate ca zahăr din cauza că, așa zice, toți nutriționiștii din lume. De aceea, provocarea se începe și rezultatul la sfârșitul zilei.